Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. În sfârșit suntem din nou împreună. Trebuie să mulțumesc dragilor mei abonați pentru răbdare, pentru înțelegere, dar totul e bine când se termină cu bine. Suntem încă o dată împreună la o nouă lectură generală pentru următoarea săptămână a lunii noiembrie, mai precis perioada cuprinsă între 10 și 16 noiembrie inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Leu. Și haideți să vedem, dragilor, care este energia voastră în această nouă săptămână de noiembrie. Să vedem. Și cum se putea decât o energie de învingător, o energie de foc, dragilor. Sunteți puși pe fapte mari, sunteți puși pe a avea rezultate. Se pare că un proiect, o reușită sau pur și simplu faptul că sunteți mult mai atenți la voi și nu vă mai interesează nici invidia și nici bârfa altora și cumva lucrul ăsta îți aduce realizări, îți aduce succes. E ca și cum ai spune, îți revii practic. Parcă îți revine așa, o energie de foc, o energie foarte bună, cu o autoestimă foarte bună și cu acea voință de a reuși. Așa că o energie, zic eu, pe placul vostru. Haideți să vedem ce ne mai spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 10-16 noiembrie, atât pe plan profesional, material sau sentimental. Să vedem. Și să vedem pe plan profesional. Pe plan profesional lucrurile stau nu că bine, foarte bine. Avem aici și niște zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, posibil unii dintre voi să aveți un ascendent în aceste zodii sau să fie anumite energii involucrate pe partea asta a muncii, a profesiei, da, a carierei și a vieții profesionale. Ce ne spune acest lucru? Faptul că e posibil să obții un anumit beneficiu la locul de muncă sau să fie cineva care, cu putere materială, care să vă sprijine într-un anumit proiect, într-un anumit plan care are legătură cu munca sau cu cariera voastră. Acest 10 de monede de asemenea ne vorbește de o finalizare și un progres. E posibil, nu știu, chiar dacă sună un pic cam rar în zilele care le trăim, dar e posibil să vină, nu știu, ori o mică creștere la salariu, ori poate că apare o schimbare de loc care automat îți va aduce și mici îmbunătățiri materiale. Dar apar lucruri bune, dar apare un progres din punctul ăsta de vedere al muncii. Iar faptul că avem și un as de monede, se deschide o poartă, o șansă pentru voi, ca voi să prosperați, ca voi să faceți acea mișcare promițătoare de care aveți nevoie într-o
anumită situație legată de muncă. Este posibil ca unii dintre voi să vi se dea poate o nouă responsabilitate care să justifice cumva această mică mărire de salariu, da? Cumva adică să creșteți un pic de nivel la locul de muncă, o nouă responsabilitate și desigur și cu un alt salariu. Sau pur și simplu putem vorbi de vești bune în general care vin în viața voastră, în care voi puteți obține, cei care căutați, desigur, un job cu activitate total nouă, dar la care să îi faceți față. Dar este, cum v-am mai spus, este o poartă care se deschide și care depinde foarte mult de voi, cât de mult profitați de această șansă care vi se oferă pe plan profesional. Mergem mai departe și haideți să vedem cum bănuții, cum stați. Se pare că sunteți destul de preocupați de o anumită situație financiară. Dar pentru că aici sunteți voi și sunteți cumva destul de isteți, dar parcă nu reușiți să o folosiți această istețime la capacitatea ei cât mai mare, da? De ce? Pentru că ai idei de a obține, dacă nu obții bani, atunci obții lucruri care pot conduce la un câștig de bani. Dar cu toate astea ceva te frământă. Și vorbind de bani, se pare că unii dintre voi, mare atenție, unii dintre voi, nu toți, cei care se regăsesc în ce voi spune acum, e posibil ca unii dintre voi să aveți o anumită cheltuială pe anumite, nu știu, aplicații, jocuri, care au devenit posibil un pic adictive și care vă cam mănâncă bănuții. Iar lucrul ăsta, tocmai de aceea apar în contradicție, pentru că voi istețime aveți, inteligență aveți. Problema e că ați căzut oarecum într-o capcană. Deci ar fi varianta asta în care e ceva care vă cam mănâncă bănuții, e adevărat, nu vi mănâncă tot, odată sumă mare, puțin, dar des. Și lucrul ăsta deja vă cam dă un pic de stare de anxietate, pentru că în momentul în care devine o obișnuință, atunci într-adevăr apare o problemă. Sau pur și simplu există o situație financiară care vă frământă. Și care e posibil să vă inducă și nu numai starea de nesomn, dar gânduri negative și un gând poate temător chiar. Avem totuși magicianul care îmi spune că apare oarece șansă să câștigi ceva bănuți în plus. Dar acum știți cum e, magicianul e magician, nu poate să scoată cantități mari. E vorba de o cantitate foarte mică. Dar voi va trebui să lucrați, dacă vorbim de prima parte în care v-am descris, aceea cu jocurile, în general jocurile de noroc, care sunt destul de adictive, dacă știți că aveți această problemă, cei care se regăsesc cu această informație, ar fi bine să încercați oarecum să analizați această problemă, pentru că de regulă, eu, cel puțin la cartea asta de 9 de spade, îi spun legea atracției. Și cu cât lucrurile merg negativ, cu atât ele se vor adânci și mai mult negativ. Și în mod special această carte vine cu această sugestie, ca să zicem, sau acest sfat, da? De a nu cheltui pe jocuri, de noroc, pe aplicații sau pe orice ce s-ar putea, care îți mănâncă banii încet, puțin câte puțin, dar sigur și mult. Da? Iar dacă aveți o anumită problemă financiară, există posibilități, există rezolvări cu ajutorul altor persoane. Nu trebuie să gândiți negativ, pentru că din câte vedem aici, voi aveți capacitatea de a o rezolva. Chiar dacă nu puteți singur, aveți capacitatea de a o rezolva, ajutați și de alte persoane. Mergem mai departe. Haideți să vedem în viața sentimentală, cei care sunteți deja într-o pereche, da?
formați un cuplu. Dragilor, la voi ceva cumva s-a terminat. Este foarte interesant, sunt 3 arcane majore și arcane importante. Dacă vorbim pentru cei care sunteți într-o pereche, dragilor, voi se pare că ori vă așteptați la venirea pe lumea unui copilaș, ori vă așteptați începeți să faceți planuri, da? Planuri de nuntă, de logodnă, da? În așa fel încât celibatul e pe sfârșit, pentru că aici mie mi-arată că ceva se încheie, ceva a ajuns la finalul său natural. Sau pur și simplu în relație oarecum vă simțiți iubiți, vă simțiți protejați și în felul acesta poate o anumită perioadă de incertitudine, de nu știi încotro să o iei, cumva se cam încheie. Faptul că avem ca și zodii, avem zodia Fecioară și avem zodia Scorpion. Poate să reprezinte perechile voastre sau poate să reprezinte, nu știu, Luna, Venus sau chiar ascendentul la unii dintre voi. Ce ne spun aceste cărți? Ne spun faptul că dacă relația este bună, da? Nu există altfel, nu există probleme grave, da? Trebuie să vă spun că toate obstacolele prin care poate ați trecut sau care pot apărea, cel puțin micile obstacole, micile piedici care ar putea să apară în această săptămână, le veți putea trece cu brio. Da? Adică nu vor crea foarte mult zgomot în relația voastră. Iar faptul că avem pusnicul aici îmi spune că posibil să apară și un pic de, cum să zic eu, poate un pic de analiză. E posibil să apară niște informații care au legătură într-un fel sau altul cu relația voastră, niște informații pierdute poate, sau niște lucruri care păreau de mult uitate și care pot într-o oarecare măsură să transforme ceva în relația voastră sau să aducă niște schimbări. Niște schimbări care, din ce văd eu aici, ar putea să construiască relația, să o întărească și mai mult. Cu aceste informații sunteți mult mai precauți în ceea ce privește partea asta sentimentală a vieții și sunteți atenți la fiecare pas, la tot ce face perechea voastră. Există și dacă să zicem că relația totuși nu ar fi tocmai atât de fericită, da? Dar trece printr-un impas. Totuși apariția acestor informații pierdute sau faptul că voi sunteți un pic poate mai retrași și parcă nu mai suportați nici zgomot, nici nimic, vreți să stați un pic mai liniștiți, așa, să analizați dintr-un anumit punct de vedere relația, indiferent cum schimbările vin în relația voastră. Pentru că sunt necesare. Dar aceste schimbări, din ce văd eu aici, vin în urma la ceva care părea pierdut, dar care, uite că reapare, pentru că poate trebuie până la urmă lămurite. Da? Lămurite și vă pot feri, așa cum am mai spus, de anumite piedici, de anumite obstacole, de anumite probleme care ar putea veni în relația voastră. Așa cum am mai spus, avem Scorpion sau Fecioară. Haideți să vedem cei singurei. Cei singurei sunteți... Hei, voi... Nu știu, poate că ați traversat o perioadă în care au existat șanse foarte mari ca o anumită persoană la care voi vă gândeați să vină către voi, să se îndrepte către voi.
Doar că ceva se întâmplă aici. Ceva se întâmplă cu acest 8 de cupe. Pentru că se pare că veți renunța. Ați avut poate ori o idilă, ori o tentativă de începere de relație și ceva aici cred că v-a decepționat. Sau pur și simplu n-a mai prezentat interes. Pentru că eu, din câte văd aici, căutarea voastră continuă în această săptămână. Căutarea voastră continuă și trebuie să vă zic că cu pajul ăsta de monede, nu știu dacă vă interesează cineva ori mai tânăr decât voi, o energie tânără, ori o energie care are așa un caracter mai juvenil, mai copilăros, mai... Poate fi vorba de cineva care are o situație financiară bună, da? Poate să fie cineva de la muncă sau să aibă legătură cam cu ce te ocupi tu în acest moment, sau pur și simplu să fie cineva care într-adevăr, chiar dacă este tânără sau chiar dacă, cum am mai spus, asta ar fi caracteristica, da? Care are un comportament așa mai adolescentin, mai de tânăr, poate chiar a trecut mult de prima tinerețe, dar comportamentul ăsta poate se poartă mai tineresc așa, dar este cineva care de moment, cel puțin în această săptămână, nu apare implicat emoțional vis-a-vis de voi. Dar voi vă îndreptați către această energie, lăsând o alta în urmă. Lăsând o alta în urmă, probabil și din cauza faptului că, cum să spun eu, începi și faci cu 7 ăsta de monede, parcă nu prea îți place să pierzi timpul cu persoane unde tu nu prea vezi rezultate. Și atunci știți că era o emisiune pe MTV, acum, nu știu dacă mai este, acum mulți ani, care îi se spunea Next, adică următorul. Așa că atâta timp cât nu mai prezintă interes și nu mai aveți nici răbdare să tot așteptați, dar se pare că sunteți într-adevăr între două oportunități de a fi cu cineva. Haideți să vedem și ce mesaj important am pentru voi, dragilor din Leu, pentru săptămâna 10-16 noiembrie. Și haideți să vedem. Avem numărul 24 sau numărul 6. Asta poate să vă spună ceva. Asta oricum, ca și număr 6, trebuie să vă spun că e un număr al armoniei, un număr în care voi încercați să vă găsiți un echilibru. Și avem poțiune. Adu-ți aminte să te iubești pe tine. Atât de simplu, dar atât de profund acest mesaj. Nu știu, probabil că unii dintre voi în ultima vreme v-ați cam neglijat pe voi. Și poate că în această săptămână, cu această energie de foc, e momentul să străluciți. Chiar dacă mulți spun că, domnele, ei au o mândrie, e adevărat, și eu am unul tare mândrie, dar un suflet bun. Și sunt foarte sufletiși și sunteți foarte generoși. Așa că e momentul în această săptămână să redeveniți voi și să vă bucurați de viață așa cum numai un leu știe să o facă. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru această săptămână. Încă o dată mii de mulțumiri tuturor celor abonați, pentru că voi sunteți aici la curent cu tot ce fac eu, pentru răbdarea care ați avut-o și ați, probabil că nu știu dacă ați văzut comunicatul pe care eu l-am lăsat pe canalul meu de YouTube, dar sunt din nou împreună lângă voi și abia aștept să vă am și la următoarele lecturi, unde eu, sincer să fiu, chiar vreau să vă pregătesc niște surprize tare plăcute, niște lecturi tare faine, care sper să vă ajute, desigur. Și să mai reîmprospătăm un pic așa atmosfera aici pe canal. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, o săptămână minunată, o săptămână ca voi, plină de energie, plină de lumină, să vă lumineze sufletele și inimile și să vă aducă acea căldură pe care voi o emanați atunci când sunteți în toanele voastre bune. Așa că până la următoarea revedere, numai bine, multă energie pozitivă și desigur să fiți iubiți, dragii mei.